Bună, sunt Cipi și astăzi vom face partea a doua din Let's Play. Scuzați că a trecut 10 minute, nu știam, acum am pus telefonul să sune. Deci, când o să sune, înseamnă că se termină episodul. Așa. Așa. Mi-am pus semn să știu că aici e casa mea. Aici nu trebuie să pun două. Și pe ei să văd ce construiesc. Aici va fi numai din lemn. Așa. Așa. Un laborator vreau să fac așa ceva. Ceva de genul. În fine să le fac așa. Fac un mini oraș. Asta am de gând, am mai făcut odată pe o mapă un mini oraș. Dar aici, de fapt, hai să joc pe ea. Să vă arăt și vouă. Mi se pare că e Minecraft. Nu, nu e Minecraft. Greșeală. Style. Nu zic că mi-a șters, acum am pușc. Or fi... în două Minecraft, am uitat. Asta e Minecraft pe care o știam. Am făcut un mini oraș. Mai și pe acolo, și pe acolo. Am stat să ies. Aici am să șterg Island Minecraft. Mai avem 6 minute de făcut, că mi-am pus telefonul să sune. Așa. Aici am făcut așa să zică că e casa în construcție. Jos, sus, așa. Și acum vreau să mai construiesc ceva, dar nu știu ce. Mă mai gândesc. Pe partea aici să construiesc ceva. Așa. Din piatră. Ce să fie pe aici? Un restaurant am făcut. În celălalt oraș. O poștă n-am făcut. Și la fiecare casă o să le fac. Nu. O poștă fac.
de Paște, să știți că apare nou update la Minecraft, din câte știu eu. S-a apărut acum, o să dau la sfârșitul videoclipului Force Update și vedem noi. Așa, să mai pun pe aici și pe aici. O să mă uit din nou cât timp mai e. Deci dacă sună telefonul înseamnă că s-a dus timpul. Mai sunt 4 minute și 20 de secunde. Sau poate durează mai puțin, dar atâta am crezut că am pus. 9 minute și 50 de secunde am pus. S-a întins să-l opresc. Așa, imediat e gata clădirea. Și mai, ba nu mai trebuie să spawnez villageri. Cam destui. Așa. Păsa stup. Unde ești? Unde ești? Ce? Box? Chest. Crafting nu. Așa. Ușă, da. Semn, nu. Painting, da. Nu. Nu, așa. Deci nu mai e nimic. Ba, da, item frame. Paper. Ce mai trebuie? Iron. Și imediat e gata. O să dezam ce îmi trebuie toate astea. Am făcut 2 școli. Așa. O să pun imediat glowstone. Așa. Aici vor veni chesturile unde punem scrisorile. Acum trebuie pressure plate și lever. Asta, să fac așa. Acum să vă pressure plate așa. Leverul. De calculator. A expirat timpul, îmi pare rău.
Ne vedem în episodul următor și gata.